face și o rulada. Puteți umple cu ce doriți în interior și o rulați dacă doriți. Dar eu nu, eu o tai așa. Ia uitați. Așa. Așa, și avem. Aici am 4 sau 5 zucchine. 4 zucchine, cam așa. Tase prelizătoare cu ceapă, cu sare. Și o să punem un ou sau două. Am să văd consistența. Am să pun parmezan, circa 50 de grame. Piper și sare. Și un pic de pesmet. Și o să punem în tigăiță puțin, în tava noastră, puțin ulei. Eu mi-am pregătit. Ia uitați, o tăviță. Este mică, nu este mare, cu foaie de foc. Și avem aici bostanelul nostru. Și avem un vas, să vedem unde l-am pus aici. Aici am un vas. Și am să stoc din zeamă și am să pun doar dacă nu sunt prea zemoș. Vedeți? Bostanele, ia uitați. Că eu le-am pus cu sare ca să-și lase zeamă. Și sare adaug doar dacă mai este necesar. Și o să stoarcem așa. Ca să scoatem toată apa din bostanel. Așa. Și punem aici. Și am să pun un nou. Am să pun puțin piper. La piper nu am pus la varză. Am să pun odată cu roșiile. Așa. O să punem un pic de parmezan. Și amestecăm. Cu o lingură. Dacă mai e nevoie, e să deschidem și cuptorul. Am deschis și cuptorul. Și dacă mai e nevoie de un nou, mai adăugăm. Având în vedere că i-am scos să zeamă. Da, și o să-l adăugăm și pe acesta. Două. Că avem patru zucchine. Toate rețetele le găsiți aici pe pagină. Pe pagina de prăjituri cu camelia și bucate gustoase. Și toate sunt și pe canalul meu de YouTube. Prăjituri cu camelia și bucate gustoase. Acolo găsiți peste 700 de rețete. Multe, multe. De toate felurile. Pentru toate gusturile. Așa, și amestecăm așa bine. Puțin. Așa, și punem aici cam o lingură, două de pesmet. Bună seara, Măricică! Bine ați venit tuturor! Așa. Așa, mai adăugăm puțin pesmet. Așa. Ia să gustăm, să vedem dacă este bun de sare. Este bun. Și aici am o tavă. Pun puțin ulei. Așa.
punem toată compoziția. Întindem peste tot. Și dăm la cuptor și lăsăm circa 15 minute. 20. Controlăm. Întindem așa. Așa, și acum dau la cuptor. Dăm la cuptor, circa 15 minute. Așa, este gata și omleta. Ia să vedem, ia uitați-o. Vedeți? Așa. Ia să vedem cum arată. Așa. Este gata, este gata. S-a lipit. Ia uitați cum arată, vedeți? O puteți face și rulada. Mulțumesc, Maria! Mulțumesc! O puteți umple cu ce doriți în interior și o rulați dacă doriți. Dar eu nu, eu o tai așa. Ia uitați! Și o așez așa pe farfurie. Este fierbinte. Așa. Gata și omletica noastră. Omletica de zucchine. Cine dorește o poate și umple. Vedeți? Ia să vedem. Că eu este fierbinte, nu reușesc să o iau. Se vede că este moale. Acestea sunt rețetele. Eu vă pup și vă mulțumesc, vă mulțumesc, vă mulțumesc pentru vizionare, că mi-ați fost astăzi alături. Și ne vedem, ne vedem cu alte rețete. O seară frumoasă în continuare și multă, multă sănătate vă doresc. Pupici și poftă bună la cine o să stea la masă. Poftă bună tuturor și o seară frumoasă. Pupici și multă, multă sănătate. La revedere! Vă pup dulce! Multă, multă sănătate vă doresc!